Nu mai dublaj. Dacă nu dai dublaje, nu te scot. Ratai, știi că ratai dublajele astea și prestei până la urmă unul de 2 milioane și mai prestei unul de 2 milioane. Dacă nu-ți cânta picul, nu mai luai ce dublaj. Și aia cu Rasputin, o mai știi? Rasputin la văracă la mașină. Nu mai fluiera, bă, că spuse că nu-mi place, ți-e sărăcie. Fac-vă direct. Asta mă, sunt mai frumos și fluier. Dacă vreau să fluier. Dacă vrei să belegi, o belegi. Păi da. Dacă ai ce? Care problema? Da. O băiesc pe a mea. Delirește. Delire plăcută. Deci care problema? Nu mai fluiera, cântă, că mie îmi place cum cânt. Aia cu valurile Dunării, o știi? Da, barca pe val, pută știu. Când ne cântă un cântec de dor. La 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 Ce, Răzvane, nu-ți place cântarea? Barca pe vale, Pentru picul. Crezi că dacă erai vreun prost, ajungeai tu la 53 de ani? Dar am pâine, poimine. De poimine, de sâmbătă, că cele 3 stea sovele, cred că nu mă mai vede. Păi de ce? Că nu mai vreau eu. Păi ce, mă, nu mai vii pe aici? Nu să mai Păi, de nicio culoare. Ce mă, gata că cu contractul cu... Oare, bă? păi e pensia. Nu. Nu, Vreau să mor eu. Hai, bă, ce dracu. Vreau să mor în apogeu. Păi da. Vreau să mor că vreau eu.